Mazda CX-30, unul dintre cele mai populare crossovere de clasă compactă și pe bună dreptate. N-am mai prezentat unul de mult, n-am mai prezentat unul niciodată pe mașini cu Luci Popa. A venit momentul să vedem cum este CX-30 în versiunea Skyactiv X, motorizarea aceea cu aprindere prin compresie controlată de scânteie. Bă, ești nebun? Practic conduci un diesel, doar că bagi benzină. Cum vine asta o să vedem imediat. E bun de ceva motorul? O să vedem la momentul respectiv. Dar înainte de toate, hai să vă mulțumesc pentru că a venit placa de 100.000 de abonați prezente tu Masini cu Luci Popa for passing 100,000 subscribers. Și vreau să vă mulțumesc pentru că voi sunteți cei care v-ați abonat și vă uitați la acest canal și ați făcut chestia asta posibilă. Am făcut un sondaj în clipul cu Tesla Model Y și dacă vreți să mai participați, dar intrați la clipul cu Tesla Model Y și participați la acest sondaj, unde am vrut să văd ce vârstă au urmăritorii mei și, într-adevăr, avem un public matur. Asta a fost și bănuiala mea, mai ales date fiind statisticile de la Google, de la YouTube, dar uite că așa este, avem un public matur, avem un public educat, avem un public frumos, avem o comunitate frumoasă, nu avem copii, e bine, nu e bine, sunt un dinozaur, nu sunt un dinozaur, ce-i drept, am reușit să fac 100.000 de abonați cu un public foarte șmecher. Vă mulțumesc încă o dată, placa asta vă dedic vouă. Dacă vreodată o să facem un fan meeting și vreau să facem un fan meeting, o să iau placa să o vedeți și voi, pentru că este și meritul vostru. Gata. Pentru ultima dată vă mulțumesc, acum nu mai lungim, Mazda CX-30 pe mașini cu Luci Popa începe. A, vrei să-ți iei mașină? O duci la mecanic, foarte bine, o duci la reprezentanță, și mai bine. O duci la prietenul tău care se pricepe la mașini, și mai bine. Dar ce se întâmplă dacă mașina e departe, în Germania sau în altă țară? Sau o iei de la licitații? Simplu, încearcă un raport care vertical. Acolo poți afla dacă mașina are kilometri dați înapoi, dacă a avut daune mici sau mari, dacă a fost taxi, dacă a fost inundată sau de America. Din păcate, chiar și cu noul raport car vertical, nu poți vedea dacă s-a ascultat manele sau nu în mașină. Dar, dacă vrei, ai reducere 20% în descriere sau folosește cod Luci Popa. V-am pupat! Bun, de ce este Mazda CX-30? Este un crossover compact, mai mare decât CX-3, care e SUV de clasă mică, și mai mic decât CX-5, care este SUV de clasă compactă. Iar acum există pe această platformă pe care este făcută Mazda 3, Mazda 3 Sedan, Mazda MX-30, Mazda CX-30, este și Mazda CX-50, care este un crossover compact mai mare decât CX-30, mai mic decât CX-5. Platforma asta este gândită să fie compactă și este gândită pentru motoare amplasate transversal. Cealaltă platformă cu motor longitudinal este păstrată pentru celelalte modele CX-60, 70, 80 și 90. Trebuie spus că mașina este și destul de frumușică, după cum se poate vedea în imagini, și este construită peste tot pe glob. Japonia, evident, China, Malaysia, Thailanda, Mexic și era făcută și în Rusia, dar nu știu dacă se mai face acum. Știți voi de ce. Următorul lucru pe care vrea să știe lumea, prețul. Cât costă o Mazda CX-30? Costă cam 25.500 de euro cu TVA inclus pentru versiunea de bază. 2.0 benzină, aspirat, 122 de cai putere, motor neforțat, motor fiabil, manuală, tracțiune față. Și vine cu următoarele dotări: jante aliaj de 16, stofă, aer condiționat, cameră marș-arier, faruri full LED, pilot automat și CarPlay cu 6 difuzoare și USB-C. Versiunea pe care noi avem aici, în noua echipare Nagisa, este 34.600, cu tot cu vopsea metalizată, cu tot cu TVA și cu motorul de top Skyactiv X de 186 de cai putere și cutie automată convertizor cu 6 trepte. Consider că versiunea de bază la 25.500 este una din marile oferte din ziua de astăzi, pentru că tot atâta costă și un Golf de 1.0 chel. Începem ca de obicei cu farurile. Vin aceleași faruri pe toate modelele, dar hai să vedem cât de ciudate sunt farurile. Acum ele sunt pe off, vedeți? Nu se întâmplă nimic. Dar dacă îi dăm pe auto și este zi, se aprind aceste beculețe, da? Care la prima vedere ar putea fi luminile de zi. Însă, dacă punem pe poziții, pune pe poziții, pozițiile sunt aici jos, vedeți? Dar dacă punem iar pe auto, dispar pozițiile și vin becurile astea interesante, care ar putea fi semnalizări la prima vedere, dar nu sunt semnalizări. Bun, acum hai să o trecem pe fază scurtă și atunci se aprind luminile de zi, LED-urile de zi. Fază lungă, asta este faza lungă, totul LED cu autoreglaj, nu sunt Matrix LED, sunt LED-uri normale, dar au autoreglaj, au și spălător. Indiferent de echipare, observăm că au și spălătoare.
Și dacă semnalizăm stânga, observăm că dispare lumina de zi și apare semnalizarea aici jos. Asta este singura semnalizare pe față și de anumite unghiuri ar putea fi chiar greu de văzut. Dar Mazda are soluția asta implementată de câțiva ani buni, aparent nu deranjează pe multă lume și este printre puținii producători unde dacă ai semnalizări cu LED pulsează. Mai avem Ford care mai face așa, mai avem BMW care mai face așa și dacă mai știți voi, scrieți în secțiunea de comentarii. Dar asta este chestia interesantă cu farurile. Avem becurile astea incandescente pe post de poziții, lumini de zi, naiba știe. În spate avem al treilea stop de frână, avem stopurile aici, semnalizarea cu LED care pulsează, marșalier cu LED, ceață cu LED, pe partea cealaltă nu mai avem ceață și jos avem reflectoare, nu avem alte lumini. Până și semnalizările din oglinzi pulsează. Mazda sau Matsuda, cum e în japoneză. Hai să vedem grosimea vopselei. Aceasta este o vopsea Zircon Sand care costă 450 de euro și este o vopsea nouă. Evident, toată lumea merge pe roșu sau pe alte culori, dar trebuie să recunosc că nuanța asta este una din preferatele mele pe Mazda. 010, cam aceeași vopsea pe care o găsim, nu știu, la Mercedes, la BMW, nu e cea mai groasă vopsea. Dragi proprietari de Mazda, spuneți-mi dacă sunteți mulțumiți de vopseaua mașinii voastre. Mașina vine cu 6 ani garanție și 12 ani împotriva coroziunii. Vreau să întreb, doamnele și domnișoarele de la acest clip, dacă 4 cm contează. De ce 4 cm? Pentru că garda la sol a lui Mazda 3 este de 13,5 cm. Deci pun aici. A lui CX-30 este de 17,5 cm. Aici. Da? Deci 4 cm. Atâta e garda la sol în plus. Și de asta își cumpără oamenii crossovere și SUV-uri în defavoarea hatchback-urilor, sedanurilor și așa mai departe. Cu toate că și ele au avantajele lor. Consum mai mic, greutate mai mică, aerodinamică mai bună, dar pentru 4 cm lumea preferă să dea 1000 de euro în plus ca să aibă un SUV, un crossover și așa mai departe. Dacă vrei să parchezi în dreptul unui borduș, nu vrei să o zgârii, ține minte 25 de centimetri aici sau mai spre 23 dacă te duci mai în spate pentru că bara asta de plastic coboară. Ei, o temă la Mazda CX-30 este protecția de plastic. Nu ai element vopsit în zona de jos a mașinii, mai deloc. Asta înseamnă o cheltuială în minus dacă se întâmplă să o zgârii, să o spargi și așa mai departe. Dacă pățești un accident, Doamne ferește, nu mai ai de vopsit și partea asta de jos. În continuare, ce părere aveți de designul lui Mazda CX-30, cel puțin din bot? Avem o capotă sculptată ușor, nimic deosebit, avem o grilă mare cu ceva negru lucios aici, sigla mare cu radarele ascunse și avem niște dark chrome care, după cum vedeți, se potează destul de ușor dacă iei mașina de la spălătorie. Nu am găsit coeficient aerodinamic pentru mașina, este o estimare undeva la 0,27 care ar fi în limitele clasei și ar fi o valoare mai mult decât ok, chiar foarte bună, dar observăm că avem grilă activă acolo și avem o grilă activă și aici pentru aerodinamică. Deci atunci când motorul nu are nevoie de aer, acestea vor sta închise pentru aerodinamică. Evident, atunci când e frig, spre exemplu, nu are nevoie de prea multă răcire. Este o tendință pe care am văzut-o pe multe modele, nu doar din această clasă. Când v-am spus că în partea de jos a mașinii vom regăsi elemente de plastic peste tot, eu nu v-am mințit. Uitați-vă cum arată mașina și cum este protejată inclusiv la bara spate. Cu toate astea, mașina nu arată rău. Presupun că ar arăta mai rău dacă toate aceste elemente ar fi vopsite, cum se întâmplă, nu știu, la fosta generație Hyundai Kona Electric, care arăta un pic exagerată fără niciun element de plastic negru. Mie îmi place să văd astfel de mașini, chiar dacă nu are performanțe în off-road dintre cele mai bune, ba chiar deloc aș putea spune. Dar sunt multe mașini care fie fac parte din clasa asta, fie nu, care au aceste elemente de plastic și consider că arată un pic mai bine. Părerea voastră care e? Încă o tendință modernă, aceste deflectoare de vânt care sunt menite să scoată aerul din pasajul roții și să-l mute de-a lungul mașinii și o să vedem și alte elemente care contribuie la acest efect, dar ăsta nu este apărător de noroi, este deflector de vânt. CX-30 vine cu niște Bridgestone Turanza T005A, anvelope japoneze made in Japan. Bridgestone este compania cu care Schumacher a câștigat cele 5 campionate ale sale la Ferrari. Pe celelalte 2 la Benetton le-a câștigat cu Goodyear, dacă nu mă înșel. Deci, Bridgestone, anvelopă bună.
În ceea ce privește dimensiunile, avem 215 pe 55 pe 18 și există două dimensiuni la anvelope și la jante pe Mazda CX-30. Versiunea de bază vine cu 16, cred că 205 pe 55 pe 16, dar e posibil să greșesc, dacă greșesc îmi cer scuze. Și astea, 215 pe 55 pe 18. Nu ai jante pe 17 pe CX-30. Doar pe versiunea de bază Primeline primești 16, dar tot aliaje. Pe celelalte echipări, pe toate, absolut pe toate, primești jante pe 18. Dacă vreți sfatul meu, pentru un confort desăvârșit, măcar pe anvelopele de iarnă puneți jante pe 16 de Mazda. Măcar pe alea, dacă nu vreți să stricați aspectul ăsta foarte frumos al jantelor negre. Apropo, negre primiți doar pe echiparea asta Nagisa. Numele de Nagisa, nu știu cum se zice în japoneză, Nagisa, este folosit deseori ca un prenume atât pentru bărbați cât și pentru femei, cum e Taylor la americani, că Taylor poate să fie Taylor Swift sau Taylor bărbat. Și înseamnă plajă liniștită. De aici denumirea de Zircon Sand, care este numele vopselei de lansare a acestei echipări. Ca să vedeți cât de mult seamănă CX-30 cu Mazda 3, care de fapt se numește Mazda 3, ăla e numele ei întreg, discurile de frână și tot sistemul de frânare este identic între cele două, 295 mm discuri ventilate pe față, 265 mm discuri non-ventilate pe spate. Motivul pentru care se întâmplă acest lucru este pentru că, 1, mașinile împarc platforma și 2, nu există o diferență atât de mare de greutate între cele două mașini. Asta, cum vedeți aici, cântărește 1502 kg. Dacă vreți tracțiunea integrală, mai primiți 83 de kg în plus, odată cu cardanul și cu diferențialul, și o versiune manuală pe benzină de bază are 1420 de kg. Mazda 3 nu este cu mult mai ușoară și atunci n-a fost nevoie de un sistem de frânare ceva mai mare. Asta pentru că bănuiesc că a fost gândit de la început să fie pus pe ambele mașini. Toate modelele construite pe platforma asta au McPherson pe față și punte pe spate. Nu avem suspensie independentă pe spate la Mazda 3, la Mazda CX-30 și așa mai departe, nici măcar la CX-50. Și dacă spuneți, păi stai mai puțin, că dacă ți iei integrală, nu primești independentă, nu. Mazda este printre puținii care oferă tracțiune integrală în clasa asta, fără să ofere și suspensie independentă. La versiunile mai scumpe, cele cu motor longitudinal, CX-60, 80 și așa mai departe, la alea primești suspensie independentă pe spate, pentru că platforma e la bază cu tracțiune spate, dar aici până și sistemul de tracțiune integrală funcționează ca o tracțiune față în 90% din cazuri. Când are nevoie mașina de aderență, se transferă cuplu către spate, așa cum se întâmplă și la modelele VAG cu Haldex, spre exemplu, și uite așa primești un crossover cu tracțiune integrală. Ce este important de știut la CX-30 este că poți avea manuală tracțiune față, manuală integrală, automată tracțiune față și automată integrală. Nu trebuie să faci niciun compromis. Ți-o configurezi exact cum vrei tu. Iar asta este ceva rar în industrie. Mai avem pe puntea față și G-Vectoring Control, adică un sistem de vectorizare a cuplului folosind frâna. Practic, mașina frânează roata interioară astfel încât să elimini subvirarea și să rămâi pe trasă. Nu e ceva nou, nu e ceva wow, merită menționat. Nu vă speriați, nu vă gândiți că aici avem de-a face cu un luft. Nu, așa este mașina gândită să fie. Poate părea un pic ciudat la prima vedere, dar nu. Așa este făcută din fabrică. Diuzele sunt integrate în ștergătoare, ceea ce este ceva destul de rar în gama asta de preț. Și după cum vedem, lichidul de parbriz nu curge pe lângă noi. Cel puțin nu pe loc. La viteză mare, tot ce e posibil. Din păcate, parbrizul nu este încălzit, dar oricum în clasa asta nu sunt mulți producători care să aibă parbriz încălzit. Observăm și camera acolo în parbriz. Mașina nu duce lipsă de sisteme de asistență chiar deloc. Nu duce lipsă nici măcar de head-up display, dar despre asta la interior. Avem protecție de plastic în față, pâslă în spate. Pâslă, da, aici, că aici tot plastic avem. Și mai observăm ăsta acolo. Este un carenaj cu rol aerodinamic. Și aceste canale tot cu rol aerodinamic sunt. E gândită mașina din multe puncte de vedere. Mi-a scos pe decibelmetru 60,6 decibel pe traseul meu de test la 80 la oră, unde nu suntem influențați de vânt. Este o valoare foarte bună pentru clasa asta, tot respectul pentru Mazda. Aceasta este cheia de măzduța, o cheie simplă cu butoane pe lateral, o cheie din plastic. Partea amuzantă este că poți să o iei în culoarea mașinii sau în orice altă culoare. Pe configuratorul Mazda există această opțiune. Practic îi schimbi căpăcelele. Dacă vrei să scoți cheia fizică a mașinii, hop, o iei așa și o desfaci frumos. Uite, cheia fizică a mașinii o regăsim aici. De aici
Uite, made in Thailand by Mitsubishi. Făcută de Mitsubishi Kia. Mișto. Făcută în Thailanda. Probabil că acolo se fac cheile. Încuiere, descuiere și portbagaj. Încape la buzunarul dreapta de la blugi, bărbații știu. Hai să vedem ce știe să facă această cheie. Se ridică geamurile din cheie? Din păcate nu. Coboară geamurile din cheie? Din păcate nu. Dar avem un keyless destul de ok. Trebuie să așteptăm să se încuie. După aceea se deschide foarte ușor. Nu avem keyless în spate, în clasa asta mai rar găsești. Și cam atât cu cheia. Haide că tot am deschis ușa, hai să vedem materialele de pe ușă. Material moale, bun, aici este tot material moale, de apreciat. Ok, aici este tot material moale, este o spumă, parcă ar fi spumă cu memorie, pentru că fix așa se simte, ca o spumă cu memorie. Nu găsești nici măcar la mașini premium așa ceva. Deci Mercedes ia aminte de la Mazda. Ok, moale și aici, pe măsură ce cobori, material într-adevăr mai tare și buzunare necapitonate, dar asta este o tradiție a japonezilor. Ei nu prea capitonează buzunare. Buzunarele, uitați-vă ce amortizare au, super premium, mult mai ok decât Mercedes. Încuiere, descuiere și sistem de sonorizare Bose. Știți gluma, no highs, no lows, must be Bose, dar nu. Se aude foarte bine, este un sistem de sonorizare cu 12 boxe, care se aude foarte clar și neapărat trebuie spus că ușile nu acoperă pragurile. Da, nu acoperă în totalitate pragurile. Dar asta pentru că avem aici un mic prag cu rol aerodinamic. Vedeți, canalul ăsta este făcut să trimită aerul către spate. Ei, și din acest motiv, cei de la Mazda s-au gândit, hai mă, că nu mai facem o ușă care să acopere și pragurile astea. Probabil a fost mai ușor. Dar chiar și așa, garda la sol nefiind foarte mare, nu există riscul să te murdărești când intri în mașină. Cum vi se pare că se aude ușa închizându-se ea? Sună bine. Trecem acum în spate unde avem protecție. Nici nu aveam cum să nu avem protecție. Hai să vedem materialele din spate. Nelu, unde ești? Ia să vedem. Tare aici, tare și aici, dar moale aici, moale aici. Aceeași spumă, zici că este cu memorie. Foarte interesant. Și buzunare mai mici în spate, necapitonate. Nu sunt extraordinare buzunarele în spate, dar sunt ok. Butoanele se simt la fel de bine, mânerul se simte la fel de bine, așa poți să încui sau să descui ușa și mai ai și cea locul aici, cu cheia fizică a mașinii se activează. Chederele par destul de groase, iar deschiderea este destul de largă. Ia să vedem cât de ușor intri intri destul de ușor, înăuntru nu ai mari probleme, chiar deloc. Gemulețul acesta chiar este geam, unde mai ai un pic de vizibilitate, doar că, nu știu cât de bine se vede, stâlpii sunt destul de groși și cred că doar ajută la capitolul luminositate cabină, că nu știu dacă ajută foarte mult vizibilitatea, dar chit că e pentru design, chit că e pentru lumină, chit că e pentru vizibilitate, arată bine. După cum se poate vedea, nu avem bare longitudinale pe Mazda CX-30, asta pentru că nu este un SUV în adevăratul sens al cuvântului, este un crossover. Dacă alegi versiunea cu tracțiune față, primești un rezervor de 51 de litri. În cazul de față, Unleaded Premium Super whatever 95. Dacă alegi versiunea cu tracțiune integrală, mai pierzi 3 litri din rezervor. Se folosește alt rezervor, pentru că trebuie să aibă loc acolo și cardanul și diferențialul, mai pui și puntea aia acolo și uite așa, sunt multe componente care se bat pe același loc în spațiu și atunci rezervorul pierde 3 litrișori. La motorizarea acestea Mazda dă un consum de 6,1 litri la 100 de kilometri, eu am scos 6,7, am mai și stat mașina pornită, am mai și frecat-o prin București, eu zic că este o valoare ok, mai ales având în vedere faptul că mașina este pe benzină și automată. Mașina nu are camere 360, deci oglinda nu ascunde nimic în ceea ce privește camere, lumini de curtoazie, nu, doar LED-urile pentru semnalizare, neagră la echiparea aceasta și este montată pe ușă pentru o vizibilitate suplimentară. Deci, probabil nu va fi foarte scumpă dacă va trebui să o schimbi. Evident, avem blind spot-ul, asistentul pentru lumi morți și o magnificare împărțită în funcție de unde te uiți. Apropo de design, uitați-vă stopul acesta cât de mișto este desenat. Deci vine de la capacul rezervorului până aproape de siglă. Mazda le are cu designul. Uitați-vă la o Mazda 6 din 2012, acum 12 ani, se face mașina asta de 12 ani, încă pare actuală. Uitați-vă la o Mazda 6 din 2002. Dacă nu are vopseaua ștearsă și nu are farurile și stopurile mătuite, nu-i dai 22 de ani. Deci,
Să-i dăm cezarului ce e al cezarului, Mazda, bravo! Una e să faci o mașină frumoasă care îmbătrânește și alta e să faci o mașină frumoasă care nu îmbătrânește. Elemente aerodinamice avem, eleron avem, ăsta tot cu rol aerodinamic este. Am mai explicat, aerul trebuie aruncat la ghena de gunoi, pentru că un aer murdar în spate, un vortex format aici în spate, este mult mai dăunător decât aerul care lovește mașina din față. Observăm designul lunetei, curbat așa, observăm emblema pe spate, numărul de matriculare, camera spate este și ea montată aici, bara spate este nevopsită, deși, ia uitați-vă un pic, vedeți? E vopsită în partea de sus, deci cumva e același element, mi-e greu să... Da, e același element, ceea ce e un pic ciudat, mă așteptam să fie alt element cu totul, dar nu, e aceeași bară, vedeți? Este vopsită de aici în sus. Destul de interesant din punctul ăsta de vedere, pentru că până la urmă tot trebuie să vopsești ceva, aparent. Două guri de evacuare reale. Aici tot un element cu rol aerodinamic, am regăsit asta la multe mașini, da? Evacuare reală și suspensia, toba, tot. Și pentru ultima dată, ce părere aveți de designul lui CX-30? Vii cu mâna plină, hai să vedem dacă ai cazacioc. Bă, nu ai și nici nu mă așteptam să ai în gama asta de preț, ceea ce înseamnă că trebuie să deschizi de la buton sau să deschizi din cheie. Se deschide din cheie. Se deschide și am intrat în spate la Mazda CX-30. Avem un volum portbagaj de 430 de litri cu câteva puncte de ancorare, fără prize de 12V la prima vedere, cu luminiță, cu copertină și... Ia să vedem, ia să vadă ceva. Hop, așa. Dacă nu pare portbagajul de 430 de litri, asta este pentru că ai o podea falsă. Și aici este plăcuța mea de la YouTuberescu. Dacă vreți, puteți scoate această placă și să vedeți subwooferul de la sistemul de sonorizare Bose cu cârligul de remorcare, care este cel mai scurt cârlig de remorcare pe care l-am văzut vreodată. Mazda Motor Corporation. Deci, ăsta este tot volumul portbagajului. Nu avem priză de 12V în spate. Ia să vedem dacă poți să selectezi înălțimea. Ia, ținem apăsat. Gata. Și acum, dacă vrem să deschidem portbagajul, da, s-a setat memoria. Ei, dacă vrei să setezi memoria unde a fost, îl împingi tu cu mâna, că nu este nicio problemă. Și selectezi din nou memoria portbagajului. Dacă vrei să-l închizi, observăm că avem două săgeți. O săgeată de urcare și o săgeată de coborâre. Și dacă butonul din portbagaj deschide și închide, și ăsta face la fel. Odată deschide, odată închide. Povestea nu se termină aici, pentru că dacă vrei să rabatezi bancheta, podeaua este plană, doar că trebuie să fii atent aici la treapta asta, este cu Sky și nu e nicio problemă cu ea, doar că este cu Sky și trebuie pusă bine ca să nu se îndoaie, vedeți? Așa se mai întâmplă din când în când. Bun, ridici bancheta, cum e destul de greuță, nu e neapărat un lucru acest lucru, hop, și centura are locul său, este prinsă într-un lăcaș din ăsta. Poți să o scoți dacă vrei, dar nu este indicat, pentru că astfel îți va fi prinsă de către scaun. Și atunci mai bine să o pui la locul ei. Ai pus-o, ai fixat-o și ai plecat la drum. Apropo, dacă nu mă înșel, CX-30 a fost primul crossover compact care a avut haion electric. The more you know. Deschidem capota lui CX-30. Observăm că nu avem amortizare, dar avem antifonare și uitați aici capac de motor. Numai Mazda poate să facă așa ceva. Problema este că o să am nevoie de două mâini pentru a desface. Merge și cu o mână. Uitați. Ce sistem ingenios, cu antifonare la motor și iată motorizarea. Avem mai multe motorizări în Europa, în America avem și 2.5 aspirat, 2.5 turbo. Din păcate, în Europa nu avem norocul de acele motoare, dar nu sunt eu sigur că s-ar fi vândut la fel de bine. Oricum, mă bucur că minimul la Mazda CX-30 este 2 litri, pentru că pe Mazda 3 a mai existat și un motor de 1.5, a existat pe CX-30 și 1.8 diesel și îl regret tare mult, pentru că a fost un motor foarte bun. Cine a prins un CX-30 diesel să-l țină. Așa că momentan avem 3 motorizări, 2.0 benzină Skyactiv G 122 de cai putere, care nu este
atât de submotorizat pe cât ați crede, mai ales pe Mazda 3 face 10,4 până la 100 cu manuală, destul de rapiduț. Variantă de 150 de cai mai avem de la acest motor și ceea ce avem aici e Skyactiv X, evident de la faptul că este mild hybrid. Skyactiv este tehnologia între ghilimele și X-ul pentru că este motorizarea Park Controlled Compression Ignition, adică aprindere prin compresie controlată de scânteie. Ce înseamnă acest lucru? Păi hai să vă explic. La prima vedere ai zice, băi, un motor pe benzină normal, un motor pe benzină simplu. E din aluminiu, are injecție directă, are chiar și un compresor, despre asta vom vorbi puțin mai târziu. Și atunci, care e șmecheria cu Spark Controlled Compression Ignition? La un diesel este simplu. Comprimi amestecul de aer și combustibil până când, pac, detonează singur. La revedere! Aici faci ceva similar. Îl comprimi până când e mai puțin până detonează și atunci bagi scânteia, se formează un val de presiune, apasă cilindrul în jos și uite așa creezi putere. Deci în esență este un motor pe benzină pentru că tot timpul se va folosi scânteia. Deci tu oricum trebuie să schimbi bujiile, nu sunt bujii incandescente, nu sunt bujii de diesel, sunt bujii normale. Spre deosebire de alte motoare, ai și un raport de compresie destul de măricel. 15:1 dacă nu mă înșel, la prototip era 16:1, dar n-au putut să susțină pe modelele de serie, 15:1 raport de compresie și mașina funcționează cu Spark Control Compression Ignition doar în anumite faze. Atunci când pedala de accelerație nu este călcată prea tare, adică că nu ai sarcină prea mare și atunci când turația nu este așa de mult crescută. Dacă ai nevoie de sarcină mare sau de turație mare, atunci mașina va funcționa în ciclu Atkinson, unde se mai întârzie puțin închiderea supapei de admisie, tot așa, pentru eficiență, că motorul ăsta este făcut pentru eficiență, nu este făcut pentru putere. Deși o să vedem că are și niște cifre de performanță destul de ok. Ca să consume mai puțin motorul, că până la urmă este făcut pentru eficiență, ai nevoie de un amestec mai sărac. Problema la un amestec mai sărac este faptul că arderea este incompletă. Și dacă arderea este incompletă, atunci ai și noxe mai mari. Și atunci, ca să nu fie problemă de noxe și să fie arderea completă, în momentul în care cilindrul se duce în jos, se creează un efect de vortex în camera de ardere și ce face vortexul ăla? Omogenizează amestecul aer-combustibil, astfel încât arderea să fie completă. Păi și atunci de ce este ca un diesel și nu este ca o benzinare simplă? Păi hai să vedem. În momentul în care ai un motor pe benzină, ai scânteia, da? Scânteia ce face? Aprinde amestecul de sus în jos, cilindrul coboară, creează cuplu. La diesel, deci are dieselul cuplu mai mare, pentru că ai tot amestecul și în momentul în care se află cilindrul în compresie maximă, se detonează tot, da? Nu așa pe rând, de sus până jos, nu, totodată, bum! Și atunci ai cuplu mai mare, fiind majoritatea turbo, atunci ai și cuplu mare pentru că ai mult aer în camera de ardere și atunci ce vrea să facă Mazda cu motorul ăsta? Ai amestecul aer-combustibil care se află în punctul de compresie maximă. El oricum este aproape de detonare. În momentul în care îi dai scânteia, a detonat tot. Nu mai detonează de sus în jos. Deci ai mai mult cuplu. Și având compresorul acela care este făcut pentru economie, nu neapărat pentru putere, deși mașina are 240 Nm cuplu, are un cuplu cam cu 20% mai mare decât ar avea un motor aspirat similar. Deci nu e nici turbo, dar nu este nici aspirat. E undeva pe acolo, deci are mai mult cuplu decât o aspirată. Ei bine, compresorul ăsta bagă aerul de care are nevoie, astfel încât amestecul să fie bogat în aer, dar sărac în combustibil și astfel încât în momentul în care vine scânteia, să ai mult cuplu similar cu un diesel. Și mai există o mică particularitate a motorului. Avem injectorul pe o parte, bujia pe o parte, deci nu e bujia în cap. În cap se află un senzor de presiune care măsoară presiunea în camera de ardere. Scânteia este activată, în teorie, atunci când se află în punctul de compresie maximă. Însă, cu foarte, foarte puțin timp înainte, vă dați seama, milisecunde înainte, scânteia este activată. Crește presiunea în camera de ardere până când se ajunge în punctul de detonare, cum se întâmplă la diesel. E bine, atunci coboară cilindrul când presiunea este maximă, ca să ai cel mai bun cuplu. În funcție de altitudine, temperatură, umiditate și așa mai departe, presiunea poate să varieze și atunci se poate întârzia scânteia, se poate întârzia aprinderea în funcție de această presiune, care diferă din cauza acestor factori. Și atunci senzorul ăla de presiune măsoară presiunea asta. Ce mă interesează pe mine este dacă cineva are motorul ăsta, dacă este mulțumit de el. Eu am apucat să-l conduc câteva sute de kilometri prin diverse modele, sute mii de kilometri prin diverse modele testate de-a lungul timpului, dar vreau să știu dacă sunt proprietarii mulțumiți.
Cea mai recentă versiune a acestui motor, care din câte am înțeles a primit alt compresor, au mai fost mici revizii de-a lungul timpului, nu doar diferențe de putere, adică de la 180 la 184, la 186 de cai putere, nu. A mai fost revizuit motorul, fiind un motor în continuă dezvoltare, cu o tehnologie în continuă dezvoltare, am mai schimbat un pic niște piese. Aici avem 186 de cai putere la 6000 de rotații pe minut, deci sus, fiind un motor aproape aspirat, cu compresorul ăla care adaugă aer, dar nu e ca o turbină, să spunem așa, nu avem cuplu de jos, dar avem cuplu instant. Cuplu maxim e la 4000 de rotații pe minut, sus și acolo. Deci ca să obții toate performanțele trebuie să turezi motorul. Dar se presupune că pentru asta a fost făcut motorul, să îl turezi, să mergi sportiv și să nu faci rabat de la consumul de carburant. Evident, nu poți să faci nici minuni cu un motor pe benzină pentru că ai un randament prestabilit, să-i spunem așa. Nu știu dacă atingi 40% randament cu motorul ăsta, dar să-i recunoaștem meritele. El este cuplat fie la o cutie manuală cu 6 trepte, fie la o cutie automată cu convertizor de 6 trepte, o cutie a lui Mazda, o cutie foarte, foarte smooth, foarte, foarte lină, nu simți schimbările de treaptă, dar nu este nici cea mai rapidă cutie din lume. Este făcută, convertizorul de cuplu este astfel gândit să nu aibă o sarcină foarte mare. Și atunci vei avea o experiență relaxată. Dacă vrei ceva mai sportiv, ia manuala. Și mai avem sistemul Mild Hybrid. Este un Mild Hybrid ciudățel, pentru că nu este nici pe 12V ca la Suzuki, nici pe 48V cum găsești la mulți alți producători. Este un Mild Hybrid pe 24V, un Mild Hybrid care mai adaugă vreo 7 cai putere. Nu mai țin minte exact cuplul pe care îl dezvoltă, nici nu cred că e declarat de către cei de la Mazda, iar bateria este una mică pentru una de Mild Hybrid, 0,22 kWh. În general găsești baterii undeva între 0,5 și 0,9 kWh, unele chiar trec de 1 kWh, deci se apropie de baterii de full hybrid care au undeva între 1 spre 2 kWh. Deci o baterie destul de micuță, o baterie care descarcă repede, o baterie care încarcă repede, o baterie care alimentează consumatorii, tot acolo se regenerează energia la frânare, avem și fenomenul de start-stop, mai alimentează și anumiți consumatori, deci este o baterie destul de micuță. La această versiune și nu numai, primim scaune electrice cu memorie la șofer. Avem aici două memorii și avem așa, imitație de piele, odată, de fapt este piele sintetică, așa numește Mazda acest material, și un material care seamănă cu Alcantara este imitație de piele întoarsă. Și Alcantara este tot un material sintetic, deci tot o imitație de piele întoarsă, deci seamănă cu Alcantara. Și aici la fel. De fapt e nu e cam la fel materialul, doar că aici e un pic mai moale. Cam asta este, deci imitație de piele și imitație de piele întoarsă. Scaunele în general sunt confortabile, Mazda știe să facă scaune, ai reglaj și pe înălțime, ai reglaj și la genunchi, ai reglaj peste tot, inclusiv lombar. Nu prea am ce să le reproșez scaunelor, m-am simțit destul de bine în ele. Volanul este ce trebuie, este subțire cu decupaje. Spre surprinderea mea, nu mai regăsim padele. Știu sigur că am condus un CX-30 cu padele sau măcar o Mazda 3 cu padele, dar nu mai avem padele. Avem schimbătorul, dar nu mai avem padele. Volanul se reglează manual. Avem o luminiță aici pentru auto și știu că aveam, la unele modele, aveam și pentru lumini aici, dacă era pe auto sau pe ceva. Dar nu mai există, cel puțin la Mazda 3. Cu toate că nu avem un diametru mic, este 37 cât media din industrie, dar este rotund, se simte bine, cusăturile la fel sunt, sau cel puțin par de calitate. Butoanele sunt mari pe volan, asta contează foarte mult. Înainte să trecem la calitatea materialelor, vreau doar să punctez ambianța interioară. Te simți înconjurat, te simți ca într-un cockpit, ca într-un fighter jet. Nu sunt multe mașini care să-ți ofere senzația asta. Unii vor zice că e lipsă de spațiu, dar nu este lipsă de spațiu. Pur și simplu interiorul te înconjoară și e o ambianță destul de intimă, să-i spun așa, personală. Mie îmi place. Acum depinde de fiecare, dar mie îmi place. Vedeți, linia geamului e destul de sus față de alte mașini. Fața vitrată nu e așa de mare. Asta e motivul pentru care lumea spune că seamănă cu Ferrari Purosangue sau Ferrari Purosangue seamănă cu mașina asta. Deci, om trăi și om vedea. Ok, calitatea materialelor, să intre în scenă încă o dată Nelu biciclistul. Uite-l. Nu, Nelu Ciocănelu. Ia să vedem. Moale în bord, moale în bord, moale aici. Ia să vedem aici.
este tare, aici tot tare, aici moale, în zona asta tare, în zona asta la fel de tare. Aici pe cotieră aceeași spumă interesantă, deci nu pot să o recomand suficient de mult pentru că este absolut incredibil. Poți stai cu cotul, poți să apeși cu cotul și senzația este unică. Evident avem piano black care se poate zgâria, să-i spunem așa, și se poate prăfui destul de ușor, dar vedeți, nu e chiar piano black 100%, este ceva plexiglas și sub ai o textură cam de anvelopă. Dar dacă te uiți de la distanță, zici că este piano black. Per total, calitatea materialului este una bună, până și plafonul, da, pare de calitate. Nu prea am ce să-i reproșez în clasa asta. Mercedesul ăla CLE pe care l-am testat eu de era 80 ceva de mii de euro, era mic copil pe lângă asta la materiale. Din păcate. Ai ceva de depozitat? Contează pe Mazda CX-30. Avem buzunarele pe care le-ați văzut. Aici să nu puneți nimic că o să cadă. Dacă aveți un obiect mic, îl puteți pune aici. Apoi avem wireless charger pentru telefon. Acolo ce m-am speriat că a bipăit wireless chargerul. Avem suporturile de pahare reglabile pe înălțime, capitonate. Avem cotiera. Deci cotiera face așa. Se extinde. O ridicăm așa, putem să o ridicăm și așa dacă vrem. Ok. Capitonaj frumos, un mic spațiu, de fapt ăsta e despărțitor. Da, e un despărțitor, nicio problemă. Priză de 12V USB-C, Mazda a trecut în sfârșit la USB-C. Aici, surpriză, suntem aici să o invadăm, da? Este de fapt un card reader pentru un card SD. Spațiu bogat, nu prea am ce să-i reproșez, iar torpedoul este capitonat, neamortizat, neiluminat și nerefrigerat. Vedeți acolo, știți ce e ăla? E filtrul de polen al mașinii. Acolo e la multe japoneze, de aici dezactivezi airbag-ul pasagerului, dar da, ai suficient spațiu și acolo și dacă mai vreți să vedeți spațiu, ia fiți atenți aici, spațiu pentru ochelari, suport de ochelari, ceva ce nu prea mai vezi în clasa asta. Producătorii au început să renunțe la aceste suporturi de pahare, ceea ce este păcat. Eu, spre exemplu, la Auris am 2 suporturi de ochelari și pe lângă sosul de la cartofi, ia fiți atenți aici, ziceți că nu e Mickey Mouse. Îl avem pe Mickey Mouse. Și acum hai să trecem la ergonomie. Centuri de siguranță reglabile pe înălțime. Avem mâner la șofer, mâner la pasager, mânere în spate. Unii producători renunță, Mazda încă nu. Avem așa, lumină cu LED. Ia să vedem. Deci, da, evident că dacă îl dai pe spate nu mai ai nevoie. Și parasolarul nu extinde, nici nu ne așteptam să se extindă. Butoanele pentru oglinzi și geamuri, încuiere, descuiere. Din punct de vedere ergonomic nu prea am ce să le reproșez. Câteva scurtături de aici. Dezactivezi sunetul pentru limitatorul de viteză obligatoriu din 2024 pe toate mașinile, inclusiv pe Daci vom avea așa ceva. Senzor de parcare off, traction control off, start stop off, se numește iStop la Mazda. Buton pentru portbagaj și memorii la scaune. Nu mă deranjează că sunt puse aici. Butoanele de pe volan am spus că nu mă deranjează. Ia fiți atenți aici. Ce amortizare de calitate au semnalizările și manetele. Și observați că până și semnalizările pulsează, semnalizările interioare, că și cele exterioare pulsează, după cum ați văzut la începutul clipului. Guri de ventilație avem aici, avem butonul de trip aici și luminositatea tabloului de bord în zona asta. Acum ai contactul pus de asta, smarturii aprinși. Climatizarea este frumos integrată în bord. Au pus și semne pe această climatizare. Inițial erau niște butoane goale. Scaune încălzite, de aici se oprește climatizarea. Ai reflexul să dai mai tare sau mai încet de aici la prima vedere. Avariile și ele puse cam unde ar trebui să fie puse. Guri de ventilație mai regăsim și aici, integrate frumos în bord. Așa trebuie integrate toate sistemele de climatizare, dacă ar trebui să mă întrebați pe mine, dacă ar fi să mă întrebați pe mine, și s-ar putea să fie așa, pentru că Euro NCAP va da 5 stele doar mașinilor care vor avea butoane, deci s-ar putea să revenim la butoane. De aici scos cutia pe neutru dacă ai vreo problemă, dar mă rog, îți trebuie niște unghii mai mari. Pârnă D și mod manual foarte ok, pentru că plusul este spre mine și retrogradarea este în față. Mod de rulare sport sau off, adică sport sau nu. Cam asta e chestia. Auto hold e bine că avem, frână de parcare electrică bine că avem, buton de favorite bine că avem, buton de volum, next track, previous track și stop, controller pentru sistemul de infotainment la care vom reveni și mai avem aici câteva butonașe pentru plafonieră, nimic deosebit.
Avem și head-up display-ul cu toate informațiile de care ai avea nevoie, viteză, limite de viteză, pilot automat și sisteme de asistență, dacă ține banda sau nu. Este un sistem foarte bun, nu este un head-up display cu ecran separat, se proiectează pe parbriz. Mazda fiind printre primii care au oferit în această clasă, în acest segment de preț, un astfel de head-up display. Și pentru asta îi lăudăm. Tabloul de bord este foarte simplu. Îmi place că avem turometru, îmi place că avem indicator pentru temperatură și pentru combustibil, indicatoare pentru temperatură și combustibil analog. Îmi place că avem și un mini ecran, ia să vedem informațiile de pe acest ecran, vitezometru cu consum, ăsta este consumul, cu sistemele de asistență și atât. Avem tripul în stânga, avem temperatura și range-ul în partea aceea. Nu avem prea multe brizuri. Și dacă ai nevoie de acest ecran pentru sistemele de asistență, îl ai fie în tabloul de bord, fie în head-up display. Și acesta este sistemul de infotainment. Un sistem de infotainment destul de simplu. După cum puteți vedea, ecranul este pus destul de departe. Asta pentru că el se manevrează de la această rotiță. Și pot spune că este o rotiță foarte interesantă și foarte bine gândită, intuitivă. Hai să vedem. Fuel Efficiency Monitor. Și aici vedem niște date. Apoi Energy Flow Monitor. Și aici vedem dacă mașina a stat oprită pentru că are start-stop, câtă energie s-a regenerat, radioul și așa mai departe. Plus fluxul de energie, dacă se recuperează, dacă se folosește starter generatorul la ceva. Aici poți vedea tot fluxul de energie și setările. Da? În momentul în care resetezi tripul A, să se reseteze și consumul și reset fuel efficiency data dacă vrei să resetezi tu consumul de aici și nu din tabloul de bord. Revenim la home și mergem așa la entertainment, da? Avem radio și alte surse, nimic special, nimic deosebit, communication, navigația mașinii, nu știu dacă o va folosi cineva, și setări, display-urile mașinii, acestea 3, ia să vedem, center display. Uitați-vă câte setări avem, inclusiv consumul după ce te oprești și de aici mai poți personaliza informațiile de pe lateralul ecranului, dacă vrei să-ți apară cu tot cu grafică sau fără. Evident avem și câteva setări pentru head-up display dacă ai nevoie, setări de sunet, setări audio spre exemplu, setări de siguranță, inclusiv sisteme de asistență, frânarea autonomă și păstrarea distanței față de mașina din față, setările pentru atenție, senzori de parcare. Apropo, senzorii de parcare vin de la a doua echipare, nu de la prima, față-spate. Și aici avem un senzor, să-i spunem așa. Dacă apeși ambele pedale în același timp, că ai doar două pedale, mașina te atenționează. Mai avem setări pentru vehicul, uși, inclusiv haion, lumini exterioare, follow me home, living home și așa mai departe. Cât de sensibile să fie farurile automate, lumini interioare, nu avem lumini ambientale, senzor de ploaie, oglinzi, dezapurirea pe spate, inclusiv semnalizări. Și aici putem sincroniza temperatura interioară cu scaunele încălzite. Dacă e frig afară, o să pornească scaunele încălzite. Aici avem o setare. Câte secunde după ce ai încuiat mașina să rămână bușonul de benzină deschis. Asta în cazul în care mai ai nevoie. Adică dacă lași pe angajatul de la pompă să-ți alimenteze mașina. Nu avem multe setări la sistemul de infotainment, însă șmecheria cea mai mare este asta. Te duci în sus, Android Auto, dai în jos, ai Apple CarPlay, pe care îl poți manevra tot așa de la rotiță, însă, ia fiți atenți aici, te duci, nu știu, în Waze, da? Hai să mergem pe Waze și hai să căutăm o destinație și o scrii așa, da? Însă v-am spus deja că ecranul nu are touchscreen. Și acum hai să vă arăt o chestie foarte interesantă. Ați văzut? Deci nu merge cu touchscreen deloc, dar dacă intri în CarPlay, ecranul devine cu touchscreen. Și înainte era doar când mașina era în parc. Acum merge și în mers. Și atunci, dacă intri la o destinație folosind rotița, vei avea tastatura de rotiță. Dacă intri folosind touchscreen-ul, vei avea altă tastatură pentru touchscreen. Fantastic. Numai Mazda face chestia asta, să aibă touchscreen și nu touchscreen în același timp. Ha-ha! Ajunserăm și în spate.
Cam așa e spațiu. Am dat scaunul șoferului atât de în spate încât eu nu ajung la pedale. Ăsta este la maximum în spate, dar că poți să dai atât de în spate încât poți să te culci acolo. Ai un cuib de găini dacă vrei să te culci acolo. Buzunar doar pe dreapta, așa cum am mai văzut la anumite mașini japoneze. Guri de ventilație, dar uite, se vede vârsta constructivă a mașinii, pentru că vezi, nu ai USB-uri aici și mi-ar fi plăcut să am măcar unul, dacă nu două. Dar în opinia mea ar trebui să ai măcar două USB-uri în spate. Dar hai că mă mulțumesc și cu unul. Materialele le-ați văzut. Spațiu ai să-ți bagi sub picioare. Asta este foarte ok. Chiar dacă scaunul este dat jos. La cap ai suficient spațiu. Adică poți să ai și 1,85 m, că tot n-ai probleme cu capul. Căpăcelele astea le poți pierde. Asta trebuie să țineți minte la aceste mașini care au tipul ăsta de căpăcele, și Tiguanul are similar. Tiguanul a doua generație. Dacă vedeți mașini la mâna a doua care nu au căpăcelele astea, să știți că proprietarii au avut sau au copii și pur și simplu au pierdut căpăcelele. Aici avem un tunel median pentru că mașina trebuie să aibă cardan în cazul tracțiunii integrale și tradiționala cotieră cu suporturi de pahare se regăsește aici. Bancheta, confortul banchetei. Stai un pic, înainte de confortul banchetei, hai să vedem cârlig, mâner, nicio problemă din punctul ăsta de vedere. Confortul banchetei este în general bun. Mi-ar fi plăcut ca bancheta să fie un pic mai lăsată pe spate sau măcar să ai opțiunea să o lași pe spate, pentru că stai destul de drept. Dar per total confortul banchetei este ok. Atâta mi-aș fi dorit, ca spătarul să fie un pic mai pe spate. În schimb, aici la genunchi n-am nicio problemă, pentru că am susținere destul de mare și nici nu mă plâng, pentru că dacă bancheta ar fi fost mai lungă, mi-ar fi dat în genunchi, dar nu, e ok. Singurul lucru, v-am spus, bancheta să fi fost un pic mai pe spate și aici ai, uitați-vă ce suport lombar destul de agresiv ai aici. Pentru cine dorește să aibă suport lombar e bine, dar pentru cine nu, s-ar putea să te lovească un pic în spate. Și cam așa este cu CX-30. Hai să mergem să o și conducem. Bun, înainte de toate, hai să arătăm și camera, că n-am arătat-o. Este o cameră de marșalier care vine în standard, de o rezoluție bună și văd că și pe înserate se vede binișor, dar indicațiile sunt fixe. Este o cameră foarte wide, vezi și numărul de matriculare, vezi și cozorocul ce o protejează. Ia să vedem, de ce bipăie ea? Să oprim sunetul și hai să vedem. Mergem pe normal, mergem Cileanu, vedem cum funcționează și farurile care au fază lungă automată. Și văd că e chiar aprinsă faza lungă acum, ceea ce e foarte ok că s-a întunecat. Poziția la volan nu e cea mai înaltă și poate că nu pare înaltă din cauza liniei geamurilor destul de ridicată. Nu știu de ce au ales acest design. Ăsta este și motivul pentru care v-am mai spus, zici că e Ferrari puro sangue. Oglinzile sunt destul de măricele. Oglinda din stânga amplifică similar cu o mașină americană, adică mai mult decât cea din dreapta, și e un pic ciudat așa la prima vedere, dar am tot condus mașini americane în ultima perioadă, deci n-ar trebui să am o problemă. Volanul se ține bine în mână, poziția la volan, v-am zis, destul de ok. Suspensia este reglată un pic sportiv, așa, simți drumul mai mult decât la alte mașini. Mazda se spune că este BMW-ul japonez. Știu că e boala asta. Care e BMW-ul japonez? E Toyota, că face BMW-uri, BMW Z4 între ghilimele, Toyota Supra. E Honda, e Mazda. O spun eu care e. BMW-ul japonez este mașina care are accelerația la podea. Și da, suspensia este setată un pic rigid, un pic sportiv. Nu este o mașină cu foarte mult ruliu, nu este o mașină gândită să aibă foarte mult ruliu. Este o mașină gândită destul de dinamic. Dar pentru asta trebuie să mergem dinamic. Vizibilitatea, în general, bună, ok. În zona asta poate că ai un unghi mort mai mare. În spate, știu că acum nu prea se vede, dar
nu ai foarte multă suprafață vitrată și atunci nu-ți intră multă lumină pe acolo. Hai să vedem ce se întâmplă dacă accelerăm ușor. Observăm cât de jos este motorul din punct de vedere al turațiilor. Ia să vedem. Rotațiilor pe minut. 1500, a retrogradat o treaptă. Dacă vrei să accelerezi un pic mai tare, mașina va retrograda. Efectiv, nu simți nicio schimbare de treaptă. Stă bine cu antifonarea. La 2000 ai undeva la 100 la oră, la 3000 ai undeva la 150 la oră. Cam așa e etajată cutia. Acum suntem într-a 6-a. Dacă îi dăm un kickdown, chiar răspunde destul de ok și motorul se duce. Adică se poate observa cum crește și măcar nu suntem pe sport. Și observăm că motorul nu este foarte zgomotos. Nu este deloc zgomotos. Răspunsul este bun. Este un răspuns de aspirată. Dar se simte că are un pic mai mult cuplu decât o aspirată. Știi? Nu se simte chiar turbo. E acolo un boost de cuplu care nu știi de unde vine, dar vine de fapt de la compresorul acela mecanic. Ia. Ui! Bun. Direcția nu e cea mai ușoară dintre toate. Ia să vedem. Frâna. Op. Destul de ok pe frână. Nu este cea mai rigidă pedală de frână. E destul de moale, dar e destul de bun dozajul și nu este gândită să frânezi cu stânga. Adică nu e un pedalier gândit să faci cu stângul. Ia să vedem. Nu e ceva deosebit. Nu e nici deranjant. Ia să vedem. Am trecut pe sport, să vedem ce înseamnă sport. De fapt, nu, înainte de sport, hai să vedem direcția, care, v-am spus, nu e cea mai rigidă, nu este nici cea mai moale și nici cea mai rapidă și directă, dar unde o pui, cam acolo se duce. Interesant este că ai diametrul ăsta mare al volanului pentru un volan atât de subțire. Mergea să fie un pic mai mic diametru. Ia să vedem, hai să o trecem pe sport. Mare diferență nu e. Nu. Că n-are ce să schimbe decât parametrii motorului și ai direcției. Dar hai să o trecem pe Sportissimo, pe manuală. M4, M3, 2. Schimbă destul de rapid. Hai să vedem așa pe viraje cum e mașinuța. Bun. Mereu Mazdele au un plafon din ăsta de aderență destul de ridicat și un pic de feedback în direcție. Avem o direcție electrică, dar nu se simte ca o asistare electrică. Foarte mișto acționarea schimbătorului de viteze manual. Ha! E chiar plăcută. Pentru că avem doar 6 trepte etajare, e destul de distanțată între ele. A doua. Și Bristol-urile astea au ceva aderență. Se vede că mașina la limită dă să subvireze, știi? Dar nu e ceva să zici, bă, nu mai pot. Mai poate, știi? Trebuie să o forțezi destul de mult ca să... Ia să vedem. Nimic. Pentru că nu ai un cuplu care să-ți rupă volanul din mână, să facă torque steering sau tramlining sau alte fenomene de genul ăsta. A întâia. Nu o să-ți rupă volanul din mână și nu o să te sperie. Uite, pe denivelările lungi mașina nu o să aibă probleme. Asta a fost la viteză mică. Hai acum pe la vreo 20 la oră. Se simte un pic rigiditatea suspensiei, dar asta ajută și la dinamism. Nu e deranjant, doar că față de alte moliciuni pe care le-am condus în ultima perioadă, e foarte mișto. E o mașină echilibrată, asta aș putea să-i spun. Pe manuală e chiar plăcută la condus. Nu mă deranjează că n-are padele, că e foarte ok. Și motorul destul de simpatic așa. Are o tonalitate deloc deranjantă. Deloc deranjantă. M3, M4, M5 de Mayo. Și îmi zice să-i dau a 6-a. Dau a 6-a
chiar dacă suntem pe sport. Și uite, pentru a 6-a nici nu se aude. Nici nu se aude. Suspensia, chiar dacă e rigidă, nu e zgomotoasă. Nu e neapărat zgomotoasă. Ia, hai să o trecem pe drive, că așa va conduce lumea. Lumea conduce pe drive. Așteptăm o discontinuă și vedem o depășire. Vedem, merge. N-ai treabă. Vreau să schimb. Deci cam 6.000 cam acolo e plafonul, până cam de acolo începe liniuța roșie. E o drăgălășenie. În oraș, de adevăr, volanul mai greuț așa, ar putea fi deranjant în oraș, mai ales dacă ești obișnuit cu alte mașini care au direcții foarte ușoare. Dar vei aprecia direcția și volanul atunci când mergi pe niște viraje, în special niște viraje largi. Acolo se simte mașina bine. Nu are foarte mult ruliu, dar are, dacă și Mazda MX-5 are ruliu pus din fabrică acolo, pus din faza de proiectare ca să simți limita mașinii, și aici vei avea la fel. Uite, aici e o zonă periculoasă cu pietriș. Nu, pe tracțiune și pe aderență mașina stă foarte bine. Am trecut-o pe sport, n-am simțit mare brânză, mare diferență. Da. E o mașină plăcută la condus. 186 de cai suficienți, n-ai nevoie de mai mult. Chiar n-ai, uite, îi dau kickdown acum pe sport, ce-i drept, și se duce. Răspunsul e bun, asta contează. Nefiind un motor supraalimentat cu turbina, nefiind turbolag, compresorul răspunzând destul de repede. E bine, vă dați seama că în condițiile astea de sarcină noi mergem pe Atkinson acum, nu mai mergem pe diesel, să-i spunem așa. Mergem pe benzină, dar Atkinson. E o jucărie plăcută. Bravo, bravissimo, măzduța. Recomand motorul ăsta și pe Mazda 3 și sincer recomand Mazda 3 și CX-30 și cu motoare normale pe benzină. Ia să vedem. Hai să-i punem un pilot. Un pilotescu. Settings la 63 la oră. Să vedem cu menținere de bandă. Ok, a schimbat între a 6 la 60 la oră. Normal. Da. N-am avut probleme nici cu pilotul. Distanța o selectezi de aici. Îi dai cancel tot așa de aici. Dacă vrei, dai resume de aici. Nu pare să aibă, și n-am găsit să aibă partea de menținere. Ia să vedem. Că pare că are, dar pare că n-are. Apropo, faza lungă automată o iei de aici. Deci are lane assist, să nu faci ping-pong între benzi, dar nu pare să aibă lane centering. Din câte știu, la Mazda mai era un buton aici pentru asta. Posibil să greșesc. Oricum, volanul este rezistiv, nu-i capacitiv. Și avem blind spot-ul și acolo, și în ecran, și în head-up display. Mi-l arată în trei locuri diferite. Bun, cam asta a fost Mazda. Ia să vedem la cât a crescut consumul. Tot i-am dat în gură acum. Dacă tot e un motor de economie, cât e? 7 și ceva. Trebuie să... ce chestie. Consumul 7,3. Deci cu tot ce i-am dat în gură acum, a crescut doar la 7,3. Doar condițiile în care eu chiar i-am dat. Deci motorul face ce scrie pe hârtie. Gata, asta a fost episodul de astăzi. Mulțumesc tuturor pentru cei 100.000 de abonați. Vă mulțumesc pentru placă, vă mulțumesc că vă uitați. Abonați-vă dacă vă place. Linkul cu grupul de Telegram cu abonații în descriere. Vorbim acolo mai multe. Vă pupicesc și vă dau spoiler pentru următorul clip. Uitați-vă încolo. Aia. Mașini cu Luci Popa se încheie. Vă pup.